electrice din Valea Jiului funcționează și în condiții severe de iarnă, însă temperaturile scăzute le pot reduce autonomia și pot provoca întârzieri. Gerul extrem pune în pericol persoanele fără adăpost. De 3 ani, gara din Petroșani le oferă călătorilor șansa de a transforma timpul de așteptare într-o oportunitate de lectură. Bună ziua și bun găsit la știrile Mondo TV. Mai mulți locuitori din Petroșani, din zona Dâlja, au rămas practic blocați din cauza ninsorilor abundente din ultimele zile și pentru că nu s-a intervenit corespunzător cu utilajele de dezăpezire. Oamenii din zonă spun că drumurile sunt aproape imposibil de parcurs. Zăpada este mare, iar utilajele nu au traversat zona, spun localnicii. Din această cauză, mulți întâmpină dificultăți în a ajunge dimineața la serviciu. Unii au ales să filmeze situația din zonă și să posteze imaginile pe rețelele de socializare pentru a arăta cât de mare este zăpada și cât de dificil este accesul. Nu se poate circula, nu se poate cu 4x4, i-avea coborfa, cu antuia, nu pot să merg mai mult de atât. Nu se poate ajunge, Doamne ferește să nu ni se întâmple vreun necaz mare, să-i dai cu noi, îi dai șaman. Avem bătrâni, eu am pe mama bolnavă, am copil, păi ce fac eu dacă se întâmplă să nu? Nu poate nimeni să ajungă la noi, Doamne, sper să nu se întâmple. Situația este gravă și pentru părinții din zonă, care afirmă că nu au reușit să își ducă copiii la școală din cauza drumurilor impracticabile. Nu am mers astăzi, din cauza vremii, n-am putut să-l transport până la microbuz, că vine microbuzul până la jumatea satului, de la jumatea satului trebuie să-i ducem noi. Și eu n-am avut posibilitatea să-l duc astăzi la școală pe copil. Autoritățile locale au anunțat în cursul săptămânii că firma care se ocupă de dezăpezire riscă să fie amendată. Motivele sunt legate de intervențiile insuficiente pe străzile secundare, trotuare și în stațiile de autobuz. Autobuzele electrice din Valea Jiului pot circula în condiții grele de iarnă, cu zăpezi și ger pătrunzător, dar și cu întârzieri. Reprezentanții Green Line Valea Jiului recunosc că au existat și există diverse probleme, însă subliniază faptul că, până acum, traficul nu a fost niciodată întrerupt. Mulți locuitori trebuie să ajungă zilnic la muncă și se bazează pe noile autobuze electrice pentru a face acest lucru. Alții însă mai întâmpină dificultăți, mai ales la cumpărarea biletelor și cred că mai sunt aspecte de îmbunătățit. Eu fiind și pensionară, am și pensie mică, în primul rând n-am card. Cum să circul eu, de exemplu? Cum aș putea circula? Nici eu nu știu. De așteptat cam mult. Păi vine prea rar, aia e tot. Din oră în oră. Chiar la noi pe stradă merge, trece și vreau să zic că nu. Am văzut că merg foarte unul după altul, adică nu-i așa mult de așteptat. Temperaturile scăzute afectează autonomia vehiculelor electrice, ceea ce poate provoca întârzieri, explică reprezentanții Green Line Valea Jiului. Toate autobuzele care au ieșit au făcut față cu brio celor minus 19 grade care se înregistrau azi dimineață, cel puțin la depoul din Vulcan. Mă gândesc că și în întreaga Valea Jiului s-a simțit această temperatură deosebit de scăzută. Bine, nu e ceva neașteptat, pentru că în ianuarie întotdeauna au fost temperaturi scăzute, însă totuși a fost o trecere bruscă de la minus 2, minus 3, minus 4 la minus 20. Autobuzele au făcut față, sunt într-adevăr întârzieri în trafic, nu sunt întârzieri foarte mari. Frigul poate îți creează și îți induce o stare prin care înțelegi că cele 15 minute pe care aștepți se pot transforma în 30 sau 40 de minute. Într-adevăr, azi dimineață autobuzele au transportat în siguranță și în condiții bune copiii la școală, nu am avut întârzieri. Chiar și cu aceste dificultăți, se consideră că introducerea autobuzelor electrice reprezintă un pas înainte față de vechile mijloace de transport. Circulația lor neîntreruptă, deși cu întârzieri, în condiții de iarnă severă, rămâne pentru mulți cel mai important aspect. Gerul puternic a pus stăpânire pe regiune, iar nopțile au devenit din ce în ce mai grele. Temperaturile au coborât până la minus 20 de grade Celsius, iar frigul extrem îi afectează în special pe cei care nu au un acoperiș deasupra capului. În Petroșani, după lăsarea întunericului, străzile devin locuri nesigure pentru cei care trăiesc sub cerul liber. Oamenii străzii caută cu disperare un adăpost unde să se ferească de ger. Un loc cald, o farfurie cu mâncare fierbinte, haine curate și un pat pot face diferența între o noapte suportabilă și una extrem de periculoasă. Ce să fac? Am fost la un prieten și acolo am venit. Ce să fac?
Uitați-vă cum pot. Am vorbit părinții, tot, n-am pe nimeni. Ce să fac? Plimbări, încolo. Reprezentanții primăriei Petroșani spun că persoanele fără adăpost pot primi ajutor la spitalul de urgență din localitate, unde au posibilitatea să se încălzească și să fie îngrijite. Noi am luat măsuri, am vorbit și cu cei de la poliția locală care patrulează și noaptea. Sunt câteva cazuri, dar îi ducem la urgență pentru că în general ei sunt și foarte bolnavi. Nu îi lăsăm pe stradă, asta cu siguranță. La spital ei sunt tratați din punct de vedere medical, acești oameni, dar dacă găsim cazuri în care ei nu au unde să stea pe timpul nopții, avem soluții să îi cazăm pe timpul nopții, astfel încât să nu fie niciun fel de pericol. Pentru oamenii fără adăpost, fiecare noapte este o luptă pentru supraviețuire. Se împlinesc 3 ani de când gara din Petroșani găzduiește o bibliotecă deschisă publicului. De atunci, oricine așteaptă trenul poate să ia o carte să citească sau chiar să lase una aici. Ideea a fost pusă în practică de Dorel Șchiopu, care a dorit să transforme timpul petrecut de oameni în gară într-o oportunitate de lectură. Călătorii au astfel ocazia să parcurgă paginile unei cărți în timp ce așteaptă trenul. De la o zi la alta, cărțile de pe rafturi diferă, semn că unii le iau să le citească, iar alții aduc altele noi. În prezent, 10 de volume sunt disponibile în această bibliotecă, iar alte câteva mii sunt păstrate în depozit ca urmare a numeroaselor donații făcute de călători. Este un proiect cu un succes, pentru mine cel puțin nesperat. Nesperat, dar așteptat cumva. Ideea a plecat, mi-a venit atunci când m-am gândit ce fac cu 1000 de cărți de acasă, că nu prea mai avea loc de ele, unde să le duc, le-am adus aici și stai puțin. Sigur, vor fi oameni interesați de cărțile pe care eu le-am citit și la care pot renunța. Au fost voce atunci, cum să pui așa, o să-ți fure cărțile. Și a spus, Doamne, ajută să prind vremea în care se vor fura cărți. Și ce să spun, nu se fură cărțile, biblioteca aceasta are o funcționare foarte frumoasă, una naturală. Vă spun că există un rulaj cam de 25 de cărți pe săptămână, cam la 2 săptămâni locuind 50 de cărți. Se iau, se aduc altele în loc, se respectă programul nostru, oricine poate să vină să ia o carte, să aducă alta în loc, sau poate să nu mai aducă niciuna, dar regulamentul obligă, trebuie să o citească. Și iată că au trecut 3 ani și este un proiect de succes în continuare. Dovadă rulajul de cărți pe care le avem. Vă spun că avem un fond de vreo 3000 de cărți rezervă, care așteaptă să fie expuse, sunt donații primite de la oameni care au putut renunța din vari motive la cărțile pe care le aveau acasă, de spațiu sau mai știu din alte motive. 3000 de cărți avem rezervă la biblioteca asta care funcționează normal. Inițiativa este privită ca un semn că lectura poate fi accesibilă oriunde. Într-o lume în care timpul liber pare a fi tot mai scurt, biblioteca din gara Petroșani oferă o șansă de a citi mai des, chiar și câteva minute pe zi. Studenții Universității din Petroșani se pregătesc pentru perioada examenelor. Sesiunea de iarnă începe în mai puțin de 2 săptămâni. Este o perioadă dificilă și importantă pentru mii de studenți ai Universității din Petroșani, care vor intra oficial în sesiune în perioada următoare. Potrivit structurii anului universitar 2025-2026, atât studenții de la programele de licență, cât și cei de la master vor avea o sesiune de examene care va dura 3 săptămâni. Aceasta se va desfășura între 26 ianuarie și 15 februarie. După încheierea examenelor, studenții vor beneficia de o vacanță de 7 zile, înainte de începerea celui de-al 2-lea semestru. Am început partea de colocvii astăzi și săptămâna aceasta, săptămâna viitoare și peste 2 săptămâni deja începem sesiunea efectivă. Studenții deja au început să vină și unii care aveau ceva absențe au început să vină să recupereze activități de laborator. Sunt interesați, vin și aduc materiale care trebuiau să le finalizeze până la sfârșitul semestrului, și anume proiecte, referate, lucrări practice, etc. Și sperăm într-un rezultat bun în această sesiune de examene. La final să urmărim împreună informațiile despre vreme.
Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile Mondo TV. Vă dorim tuturor o seară cât mai bună.